Hai să vorbim despre replica de cinema, așa se numește cântecul. Replica de cinema este o piesă scrisă de Robert Toma, Adrian Klein la Marius Moga în studio. E genul de piesă pe care atunci când am ascultat-o am spus că trebuie să fie piesa mea. Și n-am dormit noaptea pentru că mi-am dorit să fie piesa mea. Și pe cine a trebuit să convingi, pe Moga? Pe cei care au scris piesa și așa mai departe. Până în final s-a și întâmplat să fie a mea, să o cânt eu. Este o piesă care are o metaforă superbă. La refren spune cam așa: tristă mi-e fericirea, ce ciudat. Și adevărul este că stai și m-am gândit și cam așa este. Știi, întotdeauna când suntem fericiți trebuie să existe și o mică tristețe acolo. Nu știu dacă ți s-a întâmplat, dar cred că tuturor ni s-a întâmplat asta, știi? Și atunci mi-am dorit foarte tare să cânt această piesă. Este o piesă de dragoste, de fapt. A făcut destul de multe vizualizări pe YouTube. Am și o coreografie, pentru că astăzi n-am venit am singură. Am văzut și dansatoarele, sunt acolo, da? Pregătite. Da. Costumația de... Asta e din clip? Nu, asta este... costumația noastră de scenă făcută de Timea Mare, prietena mea, care este foarte atentă la ținutele mele de scenă. Deci în general, tu cum zici că atunci când ești fericit, de la ideea asta pleacă piesa, că atunci când ești fericit există și o ușoară undă de tristețe. Totdeauna trebuie să vină ceva, știi? Zi-mi o replică. Zi-mi un moment fericit. O recent. Păi uite, recent. Alaltăieri a fost ziua cățelului meu. Știi că tu știi despre Ricci, despre cățelul meu. Așa. Ți-am mai povestit. Același cățel. Același din cățel. Și am fost foarte fericită, bineînțeles că era ziua lui, dar în același timp eram tristă că nu eram cu el și îmi dădeam seama că am mai îmbătrânit un anișor, știi? Și chiar stai, uite, vezi, întotdeauna trebuie să fie așa o balanță între cele două sentimente. Dar în ziua căsătoriei, de exemplu, care a fost tristețea? Nu mi-aduc aminte și chiar dacă mi-aș aduce aminte, nu ți-aș povesti, pentru că e o chestie intimă. Trebuie să plătești cheltuielile. N-am fost tristă. Am fost chiar fericită în ziua respectivă, pentru că a fost o zi superbă. Din punct de vedere meteorologic? Din toate punctele de vedere. Din toate punctele serios, de vedere. Da. Nu mi-ai arătat poze. Nu, dar ți-arăt după emisiune, dacă vrei. Am în particular. Să ne mai gândim și la alte zile fericite. Păi, că ai zis că în orice fericire e o tristețe. Când ai fost cerută, de exemplu. Da, mă, în orice moment, în orice, întotdeauna se întâmplă, trebuie să existe un echilibru, pentru că asta e și frumusețea vieții, într-un fel. Trebuie să existe un echilibru ca să îți dai seama, să te bucuri de un lucru, trebuie să existe și un pic de tristețe acolo. Știi care e problema multora dintre noi, mai ales la noi, la români? Nu poți să te bucuri până la capăt. Pentru și asta că e. Îți dai seama că ți-e frică să te bucuri, să fii fericit. Păi despre asta e vorba, că înțelegi? Că ți se întâmplă ceva. Așa e. Mă, după fericirea asta o pierd așa, da, într-un da, moment da. Și vine o nenorocire. De asta mi-a plăcut mie piesa. Și de asta cred că va avea foarte mult succes și se vor regăsi foarte mulți oameni. Și în special femei, pentru că e o piesă sensibilă și ți-am spus, e o piesă de dragoste până la urmă. Ești bună pe replici? Nu. Care e replica ta preferată din cinema? Păi râdeam, Stai să spun, mi-am mai pus eu o întrebare. Asta mi-a adus aminte de, bineînțeles, de filmul Licenii. Așa. În care joacă normal, Ștefan. Normal, ce film și-ar putea și aduce aminte. Există o replică acolo. Bă, dar stai un pic, cum adică ți-ai adus aminte tare despre filmul Licenii? Tu nici nu erai născută. Da, eram micuță. Eram micuță, dar îmi plăcea. Eram fan. Am înțeles. De micuță eram fan. De micuță, da. Și știi, există o replică acolo. N-ai înțeles nimic din toate frământările mele. Mi-a rămas în cap treaba asta și de multe ori... Cine zice asta? Cred că Oana Sârbu. Nu, da, chiar Ștefan spune asta. Adică Mihai spune Dan. Da, nu ți minte asta, da, eu da, țin da, aia da, cu da, trandafirii. Da. Pe aia o țin minte. Dar din Licenii, nu din Licenii Rock and Roll. Licenii. Bănuiesc că ai văzut și Licenii Rock and Roll. Da. Perfect. Ce replică cine de n-a văzut filmul ăsta, știi? Licenii Rock and Roll? Și Licenii și Licenii. Mă, nu știu că tu ești din generația aia care n-a prins nici măcar Licenii Rock and Roll. Da, dându-se în reloare, bănuiesc că... Păi, da, am pentru văzut că și asta se difuzează destul de des. Am văzut puști de vârsta fetelor mele care se uită așa. Exact, wow, exact. Ce tare! Se făceau filme de astea da, în România? Da. Și de ce nu se mai fac? Nu se mai fac. Nu știu.